Complexul energetic Oltenia a cheltuit peste 240 de milioane de euro în ultimii ani pentru achiziționarea de certificate de carbon. Fostul președinte al Consiliului Județean Gorj, Ion Călinoiu, critică aceste măsuri și spune că altele erau prioritățile pentru compania energetică. În opinia lui Călinoiu, CEO ar fi trebuit să-și asigure stocurile de cărbune pentru perioada rece, mai ales că, spune el, în momentul de față există deficit de lignit. Ion Călinoiu nu este de acord cu modul în care au fost cheltuiți banii la CEO și arată cu degetul spre achiziția de certificate de CO2, tranzacție care a secătuit bugetul entității energetice cu peste 240 de milioane de euro în ultimii 4 ani. E în continuare complicată situația complexului energetic Oltenia. De asemenea, sunt de discutat și măsurile pe care le ia zi de zi complexul energetic Oltenia, sub genericul de reformă, eficiență și așa mai departe. Și, iată, lucruri de acest gen te fac să crezi că sunt măsuri care nu o să aibă rezultate bune pentru bunul mers al activității complexului energetic Oltenia. Nu cred că era prioritat să achiziționezi certificat de bioxid de carbon acum, în detrimentul altor plăți necesare pregătirii activității. Președintele Sindicatului Mine Energie Oltenia, Gabriel Căldărușe, spune că suma este una foarte mare pentru orice companie din țară. Din punctul meu de vedere, pentru orice companie din lumea aceasta, 240 de milioane de euro, vorba de bani chis, înseamnă foarte mult. Este destul de mult, odată cu faptul că s-a spus de această sumă care a fost cheltuită pentru achiziționarea de certificate, cred că cu toții vor da seama că sectorul energetic pe bază de cărbune e un sector în care, pe lângă toate celelalte probleme, cred că și statul ar trebui să uite mult, mult mai atent de acum încolo. Cu toate că semnalele, după cât se pare, sunt tot în sens invers. Călinoiu s-a arătat îngrijorat în continuare de instabilitatea de la nivelul conducerii companiei energetice.